Bună ziua și bine ați venit la Minecraft Tech It și în episodul 13 și am făcut o casă cu Mădălin și la altă Salut. zi. Bună ziua, mă bucur că am revenit. Sper că vă place casa și să intrăm puțin înăuntru. Florin, mi se pare că această casă ne-a luat o zi, dar bine că ai spus. Dar n-am făcut decorațiunile de la etajul al doilea și la pod. Nu, la pod facem noi, găsim noi cum să facem. Bun, așa. Aici o să facem așa, un pat. Ba nu, o să luăm patul ăla și o să-l punem sus. Da, e mai frumos sus. O să facem 4 supraetaje, dar mai fă încă unul. Dar mai ne trebuie lână. Să luăm patul. Florin, că tot am terminat această casă, eu spun să trecem și noi la minat. Aici? Aici îl punem. Da, de ce nu? E mai frumos așa. Da. Da, hai ca să trecem la minat. Să luăm, ca să punem astea în cufăr. Ăsta. Pac. Pentru orice eventualitate, dacă vă place casa care a făcut-o eu și cu Florin, Dați un like. Să luăm sapia, da. Atâta. Vreau să simțim aprecierea pe care ne-o dați, chiar dacă vă place sau nu. Fiți sinceri cu noi. Hai ca să mergem în mina aia care am găsit-o atunci. Aia mare. Dacă mă înșel sau nu, mi se pare că este în episodul 9 am găsit-o. Da. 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 Se pare că aici este. Dar Aici? nu știu cum o să coborăm, Florin. Tu ce crezi? Nu știu nici eu. Hai să dărâmăm această bucată. Nu, că știi că am făcut scările alea. Da, mă, da. Da, am făcut scările alea. Nu am făcut, le-am găsit, bă. Le-am găsit așa făcute. Ei, nu mai minți, Florin. Am făcut și cât de cât niște scări. Da. Bine, n-am făcut cu creativ, am făcut cu târnăcopul, dar nu mai știu unde scările. Nu acolo. Dar unde, mă? Pe aici. Hai să... Nu. Florin, du-te acasă și o luăm de la început, cu drumul. Nu. La casa cea veche. Nu. Pe aici știu că e. Nu. Du-te acasă înapoi. În casa cea veche, normal. Stai în casa cea veche. Dar nu intri în ea. Stai puțin că se face seară. Deci la casa aia nouă. Ce frumoasă arată casa noastră. O iubesc. Față de porcăria asta. Dacă tu nu mă asculti. Dacă putem să o facem și pe asta la fel. Dar nu avem timp acum. Nu mai am cheie, Florin. Totuși hai să facem drumul. Stai Stop. să văd pe unde am venit noi atunci. Nu, am văzut eu. Mergi, nu stai pe aici. Pe aici era. Știu și eu. Nu, mai în dreapta. Mai în dreapta, Florin. Acum, mai în dreapta. Pe aici, nu știu, parcă pe aici am făcut. Eu spun că trebuie ca să te întorci, pentru că nu era chiar atât de aproape de mină. O să dau puțin pe pauză până o să O găsim. o găsim noi. O să dăm puțin pe pauză. Am găsit Acea scară, am revenit. acea scară. Și totuși ne-am surprins și noi, pentru că este foarte adâncă. Se pare că cine a venit aici, nu știu,
Ne-am căutat mult și bine despre Safire! safiri. Dar ce sunt eu pe creativ? Ah. Safire! Și revenim, bravo Florin, dar am căutat mult și bine și se pare că am găsit Ceva. aer. Iron. Aer, așa, asta am spus și eu. Ai zis aer. Da, știu. Tare. Oh, Deci trebuie să te ajuți, Florin. Mamă, sunt mort! Ba nu. Florin, ai pickaxe-ul la tine, ai grijă ce faci. Da, deci dacă ăsta explodează, sunt și eu mort. Deci cum v-am... ce bine. Încă unul în față. Știu. Tim. Mamă, deci Florin, astăzi am avut noroc. Știu. Uite în față safirii. Florin, Creeper! să nu explodeze în safire. Nu. Așa. Așa, băiete. Hai, ia safirile. Safiri. Vină. Sapă aici. Ce să vin și Oh, pe cascadă. Ce este? Uite, Tim. Oh, Nu! Huș, doar ochii ți să văd. gata, Florin. Oh, Hai să se nu pare că mina aceasta este foarte bogată. O să facem episoadele cam pe aici. Este foarte mare. Wow, sunt și multe încăperi. Oh? Altă mină. Du-te, Florin, acolo. Emerald! Suntem bogați. Bogați! Sap pe aici, pune torță. Hai, Florin. Să văd dacă mai e pe aici. Silver. Suntem bogați. Suntem bogați. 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 Bă, nu, stai, Florin, era ceva. E Am ceva văzut eu. verde? Nu. Cum nu, ăla nu-i bun. Tim. Las că iau după aia. Aici este lungă, știu eu. Oh, safire. Safire. Florin, am văzut safire, ia-le. Suntem bogați. Bogați. Pe acolo am venit. Nu mă așteptam să fie atât de mare. Col. Tu, Florin, ce crezi? Suntem bogați. Suntem bogați. Suntem bogați. Suntem bogați. Am filmat 8 minute și jumătate. Creeper, Florin, ai grijă. Dar știi că dacă mă duc la el, eu mor. Și mor. Florin, ești The fuck! Haide! Oh, nu! The fuck? Cât mai ai la viață, Florin? De cum am dat pe creativ, că era mort și mai găseam. Ce fel îmi bate inima. Of, ne-am salvat. Trebuie ca să ne dăm înapoi pe survival. Frate, dar ce fel de îmi ce ai bate inima. acoperit această mină? Că era bună. Nu. Sunt prea mulți zombie. Bun, și ne-am întors. Aveam foarte puțină viață. Vai, de ce îmi bătea inima. Ce este aici, Florin? Tot o mină. Nu, am văzut safirii. Oh, leu. Lasă că ăștia față de creeper-ul ăla. Auleu. Huș. Am văzut safirii. Uite, du-te în dreapta. Aia și termină. Stai puțin.
Nu, Safiri, asta este Dar timp. nu aici. Stai puțin să facem aici. Aici e col. Deci am dat peste o mină de aur. Este o săgeată. Ce culoare avem? Se pare că vom filma cam multe episoade pe această Dar eu mă întreb cum o să ieșim la suprafață, pentru că deja cred că ne-am pierdut. Ba nu. Păi, tu unde crezi că suntem acum? În mină. Hai să ne întoarcem înapoi. Nu mai, nu. Dar eu încă cred că pe aici este niște safiri. Dar nu era nimic. Da, doar impresiile lui. Nu-l băgați seama pe Florin. E în apele lui. Florin, ce crezi? Mergem și noi la suprafață? Nu. Ai, bună dreptate. Hai să mergem la lavă. Nu. Vreau să continui mina. Încărcați de altă mină. Hai să coborăm, Florin, să vedem ce este. Stai puțin să iau colul. Deci astăzi suntem foarte, foarte, foarte norocoși. Și bogați. Da, și băgați. Speranța din episodul 11 încă mai merge. Nu știu. Mi se pare mie sau această mină este foarte, foarte mare. Da, este foarte mare. Nu știu pe unde avem pe acolo sau pe... Pe aici, cred. A, ba nu. Pe aici nu. Cum era? Prinde-mă. Nu pe aici, pe aici. Suntem foarte pierduți și încă nu știu pe unde să mergem la lavă. Este o încăpere. A, uite aici, pe aici, că pe aici avem pe la apă. Să acoperim apa. Te duce în eroare. Nu, nu nimic. Mai încolo o să încem și pe acolo. Se pare că zombii ăștia sunt foarte muncitori. Ar trebui să iau un zombie la mine acasă pentru că o să facă toată treaba. Și eu aș sta în pat. Cât col am găsit 59. E destul. Ba nu, Florin, tu mai ții minte vorba aia. Niciodată nu e destul. O ții minte? Da. Oare la ce se referea? Pentru că nu știu să explic. Știu, dar nu știu să explic. Și-a uitat explicarea acasă, dacă vreți să știți. Trebuie ca să închid episodul și o să ne vedem în următorul episod. O să vă spunem bye bye. La revedere!